Faci așa sub ureche. Și hop. Și hop. Și hop. Să accentueze buzele. Ridici fața. Ok. Ochii. Și faci un contur mai frumușel la nas. Hop și hop. Viva Israel! Che tutti voi così che mi dite queste parole, voi tutti dovreste morire perché già che mi hai commentato curva Pro Max, significa che Israele sta facendo un buon lavoro. Continua pure a insultare, non sono io quella che sta per morire. Detta così è proprio brutta, però fate arrivare voi a questi livelli la rabbia contro di voi. E vabbè, azi folosesc ăsta. Eu folosesc unul fix așa. Dacă e mai mare, dar nu știu unde s-a pierdut, pentru că ieri am fost la mama, cred că e la mama. Și sfumăm, dar ducem tot asta nu în jos, în sus. Să fie tot în sus. Un pic de culoare ok, dar să ducă tot în sus. Să fie fața liftată. Da, sunt moldoveancă. Sunt moldoveancă. Io bagascia. Vedremo prima o poi chi è il bagascio qua. Abbi più rispetto delle altre ragazze e persone, invece di fare lo scemo. Tanto sei tu in pericolo, mica io. Continua pure. Da, de-a voastră, de-a noastră. M-am născut acolo, am crescut acolo, pe urmă am crescut în Israel și apoi în Italia. Lavinia, spasiba, Lavinia. În practic au spus că sunt o curvă Pro Max și nu știu ce pe acolo și eu am spus bine că Israel vă se gândește la voi. Cum eu nu sunt pro la chestiile astea, dar nu-mi place când îmi vin și îmi dă de curvă. Cine băi ești? Clar că nu sunt pro, dar persoanele ca dânsul îmi facă să-mi iasă toată răutatea asta din mine. Who? Palestina is the voce international. Da! Dar nu știu ce s-a întâmplat la lumea în zi de azi, că... Dar și azi dimineață unul îmi scrie că curvele acelea pro de lux sunt acelea tatuate. Și eu așa... N-am cuvinte. Lumea nu știe care-i viața mea și încă comentează. Iată să-l blochez. Palestina. Israel. Și gata, te-am blocat.
Dar chiar te faci și ei singur să ajungi la așa ceva. Mergi pe stradă, toți așa, și se uită cu niște ochi și nici un respect mică. 30 de ani, am 20 de ani și spun 30 de ani. Sunt de 13 ani, vara asta împlinesc 13 ani de când sunt aici. Șase ani. Foarte bun. Cum te-ai găsit tu aici în Italia? Ei. Mai mult să stai aici, mai mult este doar de casă. Da, în Italia sunt chiar într-adevăr foarte mulți debili. Foarte. Poate nici nu ești rasistă, dar chiar te aduce să și așa rășă rasistă cu dânsii, că nu știu și ea. Dar numai cum auzi gleadul ăsta de persoane murdare, psihopate. Am eu suntem puțini. Azi dimineață că eram în pijamă, clar că erau mulți. Am eu că mă chitesc, mă gătesc, poate nu interesează la persoane. Mie, da. Albanești depinde. Eu tot aici în Ancona sunt foarte mulți albanești debili. Foarte debili. Dar înspre Civitanova, cum? Mai sunt și albanești normal, numai că nu trebuie să ai în viața ta ca fidanțat sau ca altceva, pentru că sunt persoane foarte... Femeia trebuie și așa, nu știu, și pe acolo. Sunt răi. Dar sunt persoane bune până la urmă. Poți să le ai, dar nu, în prejurul tău, dar numai așa superficial, ca niște prieteni.